Toți responsabilii Agenției pentru Finanțarea Investițiilor Rurale, de la directorul general Adrian Ionuț Chesnoiu, cei ai centrelor regionale și până la șefii tuturor județelor, au fost convocați la Ministerul Agriculturii pentru analiza lunară a modului în care se derulează plățile. Ministrul Petre Daia este mulțumit de modul în care s-a lucrat. Am constatat o preocupare permanentă. Am constatat o legătură mai strânsă între ei și beneficiari, am constatat o legătură mai strânsă între ei și instituțiile județene, motiv pentru care aș vrea să transmit prin intermediul dumneavoastră salutul cuvenit de respect și de apreciere a celora care astăzi nu se văd aici, dar sunt în teritoriu, primari din țara românească, consiliile județene, prefecturile, care au cuplat într-un interes comun generat de dorința de a accesa fondurile europene pentru țară, pentru fiecare localitate în parte, pentru fiecare beneficiar. Acesta este un lucru formidabil. Secretarul de stat Alexandru Potor, în a cărui subordine directă se află AFIR, cunoaște toată problematica activității, mai ales după ce a avut întâlniri directe în teritoriu cu beneficiarii, angajații AFIR și autoritățile locale. Concluzia, s-a lucrat bine. Vreau să le mulțumesc mult colegilor din AFIR, în Agenția Finanțarea Investițiilor Rurale. În egală măsură, cred că au fost eforturi și din partea autorității de management pentru PNDR, pentru că împreună, printr-o conjugare a resurselor noastre, am reușit să facem o sumă de plăți, eu spun, record pentru România, undeva în jur de 150 de milioane de euro pentru luna august, ceea ce pentru o lună de vacanță în care foarte mulți dintre cei implicați în implementarea proiectelor sunt în vacanță, eu zic că a fost o performanță. De-aia spun că se cuvine laudă pentru toți experții implicați, pentru echipele de management care au lucrat, domnul director Chesnoiu din partea AFIR, dar și doamna Florentina Tudor de la Autoritatea de Management, au reușit și împreună am reușit să obținem această performanță. Rezultatele sunt foarte bune la nivel național, iar Centrul Regional Sud-Vest Oltenia, de care aparține și județul Olt, are un grad de absorție excelent. O satisfacție în plus pentru directorul general al AFIR, caracaleanul Adrian Ionuț Chesnoiu. Centrul Regional 4 vine cu rezultate frumoase la aceste analize. Asta înțelegând că este o notă de apreciere și pentru cei care lucrează efectiv, dar și pentru primarii care sunt în zona de interes pe Programul Național de Dezvoltare Rurală și mă folosesc de această ocazie să-i rog să plătească avansurile și să putem intra în linie dreaptă pentru a lua, zic eu, toate fondurile la Uniunea Europeană, că pentru mine nu există un alt obiectiv mai important pe acest domeniu decât acela de a lua în întregime fondurile europene. Zona Olteniei este foarte pregătită să ia bani. Este o mulțumire sufletească că în această regiune sunt foarte multe proiecte. Nu avem suficient de mulți bani să finanțăm toate proiectele depuse care au fost evaluate, care sunt eligibile și din păcate n-au putut toate fi selectate la finanțare pentru că n-am avut fondurile necesare. Dar pe analiza strictă a ultimelor două luni, iulie și august, pot să vă prezint niște cifre de bilanț. Am reușit să aducem ca plată efectivă în cele 5 județe din regiunea Olteniei suma de aproximativ 100 de milioane de euro. Pentru perioada 2014-2020, România are la dispoziție 9,4 miliarde de euro, din care 6,1 miliarde sunt destinate zonei de investiții.